Salutare toată lumea, sunt Daistricious, voi face un nou episod aici alături de Ghostboy. Salut! Da? După cum vedeți aici și-a făcut el casa, știți asta din episodul trecut. Și acolo este panul abonaților. L-am făcut eu. Da, off camera. Nu. Pe urmă ai făcut off camera, ai filmat când ai făcut. Da. Și vreau să vă spun că pentru că n-am putut să postez acel episod de ieri pentru că mi s-a șters de tot. Atunci de mi s-a terminat bateria, dar să nu o să mi se termine pentru că este destul de multă și va fi perfect. Mi-e 94. Și mi-e 80 și ceva. Ok. Ok, sorry. Ok, m-am prins abținea. M-am prins, acum am băgat și un chips în gură. Și haideți să începem noi să facem noi casa noastră. Da, și vreau să vă spun, cred că a câștigat unul. O să mă uit și noi o să punem... Cine a câștigat? Nu știu, adică nu câștigat. Eu zic să facem așa. Ok. Care o să fie primul, îi facem o promovare sau ceva, nu? Nu. Adică, De unde ai luat ideea asta? sau cum să facem? Păi asta e o idee de nașpa. De unde ți-a venit ideea asta? Nu știu, bă. Atunci ce facem? Păi nu știu. Care o să apară primul, o să apară... Păi da, pe panou, adică ca cel care va pune un comentariu pozitiv. Unul mi-a pus deja. Ce? Păi că salut, sunt un fan, sau nu știu ce-o zis, și nu știu dacă s-a abonat la mine sau nu, dar știu că și-o zis că particip, știi, și vreau să apar. Știu că îl cheamă, nu știu ce, Lion, nu știu ce, știi? Cred că îl știu și eu. Ăla e abonat la mine, cred că. Numai că el nu mi-a scris mie pe canal. Ba, știu cine, că ieri mi-a scris un comentariu că cine e ăsta, vărul meu de la bunica mea. Îi zice să aboneze la mine, că nu cred că e abonat. Marius. Ok. Deci, ție o să îți spun aici, o să te pun primul pe peretele abonaților. Eu? Nu, pe Marius. Că el a adică îi zici comentat lui. primul mie. Nu? Ok, da. Păi tu nu mi-ai comentat. Păi eu nu sunt comentat și vreau să-ți comentez și eu. Ok. Tu o să fii al doilea, Marius primul, adică nu că nu, doar tu ești cel mai bun prieten al meu, numai că acum n-am. Înțeleg. Cine nu pus primul, nu? Ok, și ce o să facem în acest episod? Păi nu știu, deja am terminat casa. Și eu chiar nu mai ok, Scuze. nu-i nimic. Mergem să facem lemn sau ce? Păi nu știu. Dă-mi o Tu idee. spune-mi. Dai o idee. Păi ce idee vrei să-ți dau? Să-ți dau o idee peste cap? Glumeam. Dacă mă înțelegi și tu. Gata acum cu glumele. Ok, și să Am începem. făcut și în episodul ăla la glume, deja exagerat. Știu. Ce o să facem în episodul ăsta? Păi nu știu. Tu spune-mi. Nu știu, dă-mi o idee. Păi nu știu, dăm tu idee, ca să-ți dau și eu o idee după. Ok, o să dăm puțin pe pauză. Ok, am revenit. Haideți să facem și noi aici noi chestii, dar nu știu ce. Da, știu eu. Să-mi decorez casa. Ok, am revenit și eu, scuzați-ne că au fost iar vecinii și... Nu mai are rost să spui gata. O să înțeleagă ei dacă punem noi pe pauză. Ba nu, că avem și noi unele motive. Uite, nu? Băi da. Să mai cooperăm. Păi da, să știi că. Ok, acum noi ce trebuie să mai facem? Și eu am puțin. Eu 7. Eu nu știu. Bă, și ea, că mi se mișcă mai bine, v-ai observat? Da și mie. Că am dat ceva setare aici, ia, uite ce care face așa în dialog. Și mie mi se mișcă bine.
Ție tot timpul ți să Tocmai de asta am spus-o. Mie acum nu mai merge rău deloc. Nici mie. Nu am nicio grijă. Ok, să iau patul. Ce? Uite cum mi-a dispărut patul. Și tu, de ce ți-ai pus fucking și textura asta? Shader-ul? Nu shader-ul, pe shader-ul am eu, nu? Păi da, dar și eu am shader-ul. Da, dar mai ai o textură, nu? Ce textură? Aia cu... Că acolo la Minecraft, știi, când îți începeți, mai apare și ceva verde sus, știi? Păi da, ce cu el? Nu, mie nu mi-apare așa. Și tu textura asta, am ca și tine, nu? Nu. Ba da, uite ce. Nu ai ca și mine. Ți se vede... Stai puțin. Hai acolo la apă să vedem. Mie mi se vede mai bine la apă ca și ție. Păi da, tu ți-ai băgat la... Și uită-te, mie nu mi se vede ăsta. Ți-ai băgat încă o textură. Nu mi-am băgat încă o textură, asta e doar o singură textură, un shader. Ăsta, shader-ul ăsta l-am eu pe telefonul taică meu. Și așa, îi două. Ba nu-s două. Bă, acum să nu ne mai certăm, o să vezi. Bă, eu nu înțeleg. Uite, așa mi l-am făcut. Atâta, spun. Știu, bă. Ok, ce voi face eu puțin așa în locul ăsta? Și când să începem cu peretele abonaților să Nu știu. punem? Nu știu. Păi zi tu. Păi zi-mi tu, că eu nu știu. Păi dă-mi o idee, adică când? Mâine sau astăzi? Nu știu. Îmi primit o notificare. Da. Să dau sonorul încet. Poate mai degrabă să le dau încet. Perfect. Notificări, sistem, sămășaj, media, sonerie închisă. Așa. O lăsăm. Mie îmi place că acum se mișcă bine și nu mai am lag. O să observați și în anunțul ăla care l-am făcut pentru panoul abonaților. În ăla nu am lag. Scuzați-mă că nu o să vorbesc atât de mult, dar mie îmi place mai mult așa să fiu mai... Tăcut. Nu mai tăcut, adică așa, mai ok. Și aici, stai puțin. Și am eu o idee ce să fac. Ce va veni așa. Așa, perfectos. Ce va veni așa. Să mai experimenta puțin în construcții. Mi-a venit o idee, bă, vrei să facem așa și o Hai la mine în casă să vezi dacă îți place. Șmecher. Cum arată. Aici va fi plazma. Ok. Și mai trebuie să mai vin că o să-l punem mai târziu. Ce va veni plazma? Frate, plouă. E plouă. Lăsăm așa, nu tot trișăm. Bă, pune-l, mă, că mă deranjează. Și pe mine, dar nu trișez. Păi hai pune-l pe Marius la tine, pe panoul tău al Dar nu știu cum e abonaților. canalul, trebuie să... Numai dacă nu ies, numai că trebuie să... Păi o să pui pe pauză. Da, pune și tu pe pauză. De ce? Păi, Pot să ies continui. afară. Dar stai puțin, încă nu ieși. Că oricum putem reveni. Pune pe pauză. Da, dar stai puțin. Ți-ai doar o clipă, că trebuie să fac. Facem în episodul următor, care Da. urmează, în episodul 6. Ok, iar vom pune pe pauză. Am dat puțin pe pauză, Da. știți motivul, nu mai trebuie să repet. Deci acum Și eu voi continua acum. am găsit un pui aici. Ok, ce voi pune eu? Plazma? La mine în casă e fain, Da. mi s-a oprit. Filmarea? Da. Oh, shit.
Eu nu o să-l opresc. Uh, Încă. dă un pic pe pauză. De ce? Dă pe pauză. Ok, am revenit. Stați puțin să dau aici Nu trișa. modul, nu trișez, să dau în modul pocket o vreme, pentru că vreau să știu cum se craftează picturile. Și dintre atâta nu înțeleg de ce nu jucăm pe Pocket, dar dacă totul Mie nu-mi jucăm place. Minecraft Pocket Edition, adică pentru buzunar. Da, dar mie nu-mi place așa. Nici mie, dar nu. E mai fain așa ca și pe calculator. Bă, pe calculator e mai ușor de jucat. Așa vreau să spun și de ce. Ne stroșim mai mult. Pentru că pe calculator avem tastatura. Gata, știu cum să facem, nevoie de o lună. Ai lână. Da, de ce? Ai lână. Da. Ba nu mai trebuie, nu mai trebuie. Și pe mine asta mă enervează pentru că eu nu pot să joc pe Pocket pentru că X-ul ai hăt aici unde nu merge mie touch-ul, știți? Dacă și n-are rost să tot întorc telefonul ca prostul. Și e și așa mai bine pun asta care e mai micuț. Așa. Gata, știu cum se face. Adică nu, totuși mi-mi place mai mult pe clasic, pentru că Minecraft, acum, normal, așa ar trebui să fie. Nu? Câtă lână ai? Primul Minecraft care a fost creată, Uite! Film! Plasma. Îți place? Ce șmecher. am o bucată. Perfect, să ți-o dau. Nu mai am nevoie. Dar atunci de ce m-ai întrebat? Păi am terminat, că am crezut că o să am nevoie de mai multe. Uite, să vezi dacă îți place. Uite-te și la mine. Ok. E șmecher. Îți place? Da, da. Și am pus acolo rânduri de ale de furnace, ai văzut? De ale de prăjeli. Păi, Vreau să fac și eu plasma. îmi dai și mie o poțiune. Ce? Îmi dai și mie o poțiune. Nu, De ce? nu. Lasă-le acolo. Îmi dăm și mie una. Nu, bă, lasă-le Dar acolo. tu ai prea multe. Dar nu mai fura. Lasă-le Dar nu acolo. fur, că nu mă uit. Generation, straight, fire resistance. Îmi dai fire Nu, lasă-le resistance acolo. 3. Dar de ce nu dai și mie una? Că eu le-am pescuit, lasă-le acolo. Nu le pescui, parcă ai spus că le luat de la vrăjitoare. Bă, Le luat de pe le-am mai și Creative. pescuit. Măcar recunoaște că le luat de pe Creative. Ba, nu le-am luat. Când mi-a mai venit așa, că l-am prins cu undița. La tarantula. Poți să dai pe ăla, pe normal, pe easy. Că să pot să mor și o tarantule, să-mi fac și o undiță. Ok, stai un pic. Bine, că tu dai Beau. M-a sunat un număr, dar nu are importanță. Cine? Nu știu, un număr cu 582 la final. Ok, voi pune pe pauză. Ok, reveniți, scuzați-mă, dar vreau să mă întrebe un coleg ceva, dar nu are importanță. Ce vreau să fac? Da, să mai am puțin lemn. Ce? Ok, am revenit și eu, din cauza că l-a sunat un coleg de-a lui Aistri Da. și n-am trebuia să pun și eu pe pauză. Anunța, auzim cum vorbia. Abia aștept seria asta cu panoul la vânzilor, tu nu? Da. Ok, am cred că dat, voi pune pe pauză. Și eu. La telefon. Ok, acum am revenit să intru. Fac. Uite aici, la The Ghost Boy. Rămân fără mâncare. Eu nu. Îmi sta bine cu mâncarea. Ok, aici, după cum vedeți, este plasma. Păi, ok, lume, cred că aș vom încheia și în acest episod. Dacă v-a plăcut, uitați să lăsați un like, un share și subscribe și ne vom vedea data viitoare. Bye, bye!